nu să ai voștri, mă. Noi am muncit pentru ei. Nu strâmba, cum stați, dar nu strâmba. Nu a zis nimeni, ne-ați făcut că sărim tramvaiul, venim în București că sărim și ne corentează tramvaiul. Ne-ați făcut nu știu cum. Nu se poate. Todo lo mal posible în fața de la Băi, băiatul, te rog frumos, e totul, deci dacă vreți să ne înțelegeți. Dacă vreți... politicos toți, n-am vorbit cu noi cu mai băiatul, deci vorbiți politicos măcar. Atâta cerem. Dacă ne putem Haideți să trecem la întrebări. Hai să trecem la întrebări. Effenberg a fost trimis acasă din lor pentru un gest obscen. Da, bă, și voi cum ați făcut? Pentru că jucătorii ați făcut cum ați vrut. Strâmbi. Nu i-ați făcut cum ați vrut, jucători. Cum? Țineți, mă, puțin cu echipa națională. Țineți. Chiar dacă vă zic, mă, țineți cu echipa națională. Nu țineți. Puteți să vedem în tribună cum țineți. V-am obișnuit prea prost de 10 ani.